M-am băgat fix în găciurea. BTS! Oh my god! Bătrân stare. Poate. Îl cheamă BTS, vorbește cu el. My bicy, Jungkook. Deodată mult. Oh my god. Paparazzi. Paparazzi, Sara, paparazzi. Mama, paparazzi. S-E, așa. Deci cu S-E. O secundă am crezut că e... Am să zic ceva, dar mă întrerup, Julie, și am uitat. Sad story. Ce campezi? Adică cam pe... Stai în zona puștii. Și... Te uita la mine, bă, scroafă. Ba, da. Să văzut. Bă, ia! Sprint. Am uitat de existența lui. Bine, Doamne, o să fac o magie. O să-mi pun toate chestiile care se poate în mână din inventarul meu. mai e pa. Ia, uitați. Julie, în spate. A, tu încă e... Dacă mergi tot în față, dai de Coreea de Nord, Sara.